Astăzi am pentru voi prăjitura Ischler. Este o rețetă pe care noi am împrumutat-o de la vecinii noștri unguri. Este vorba de un fur sec cu nucă și este fraged și delicios. Rămâneți până la capăt să vedeți toate secretele mele. Aici aveți rețeta scrisă și vom începe cu blatul fursecului. Avem 150 de grame de unt la temperatura camerei, care este destul de moale. Îl vom mixa împreună cu 80 de grame de zahăr, vom pune puțină sare, 2 ouă și mixăm până va deveni o pastă mai moale și destul de înglobată. Adăugăm esență de vanilie, iar acum adăugăm treptat 150 de grame de nucă mărunțită și 150 de grame de făină de grâu sau de orez, depinde ce vă place vouă mai mult. Frământăm, dar foarte puțin. Când aluatul este gata, puteți să-l puneți puțin la frigider să se întărească. După ce aluatul s-a întărit, vom întinde o foaie de aluat. Eu voi folosi un pahar la o dimensiune mai mare, cu un cerc mai mare, iar acum voi forma fursecurile. Foaia este destul de subțirică, așa trebuie să arate. Preîncălzim cuptorul la 180 de grade și vom coace la 180 de grade aproximativ 15 minuțele. Ele se vor coace foarte repede, trebuie să stați cu ochii pe ele. Acum vom adăuga gem de cireșe sau de căpșuni de care aveți. Vom forma biscuiții. I-am lăsat la răcit să nu puneți gemul când ei sunt cald sau fierbinți, pentru că gemul va curge. Mai departe am 100 de grame de ciocolată și o voi topi la bain-marin. Iar acum voi adăuga o linguriță de unt la temperatura camerei sau puteți adăugați ulei, o linguriță de ulei, ce aveți în casă. Acum vom glazura biscuiții. Nu uitați să ne dați un like și să vă abonați la canalul nostru pentru mai multe rețete delicioase. Vom orna cu miez de nucă. Îi vom lăsa puțin la răcit și acum îi vom gusta. Sunt foarte buni, sunt fragezi și delicioși. Pe curând! Pa, pa!